Salutare tuturor, eu sunt Rex și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Da, sunt alături de o fată pe nume Bea. Te-am spus până la urmă. Să vedem ce am mai făcut noi pe mapa aceasta. Chiar nu țin minte, nu am mai făcut nimic. Nu mai țin minte ce am mai jucat. Este dimineață. Yeah. Urâților. Vă dau bătaie. Când scotă sabia la voi fugiți. Să mai văd lăpțoara. Așa. Și hai să facem rost de mâncare. La mâncare, îmi este foame. Da. Și da. Hai să mergem să facem rost de mâncare. Trebuie mâncat foarte mult. Nu să ne fim foame, o să mor de foame. Și am să spun puțină pauză și am să revin. Și bun, am revenit. Am făcut rost de carne. Până am prăjit, nu știu unde am mai pus frânarul ăla ca să mai prăjesc, că nu mai am nevoie de ceva. Dar bun că am făcut rost de mâncare. Nu o să ne fie foame, nu o să ne fie. A durat foarte mult, de asta a durat atâta de mult pauza aceasta. Nu știu dacă a durat mult. Da. Hai mâncăm, hai să punem mâncare. Da, am pus mâncarea. Și da. Trebuie acest procedură, trebuie să-l punem de aici, că poate omoară, cum se spune, zombie, distruge ușa, pardon. Da. Trebuie, da, și multe resurse ne cam trebuie. O să mă puțin pe afară, am să pun tot din nou puțină pauză, până mă duc să fac și eu rost de 4 lănă, cred. Nu știu câtă lănă. Mă să fac rost din lănă. Și am să pun puțin pauză. Și bun, am revenit și noi din nou. După atâta timp. Stat 100 de ani. Pot aici, în ăsta pot, în ăsta pot. Nu pot niciunul. Nu pot. Ce nu pot? Zombiloi. Pe aici. Pe atunci, vreau să facem noi, nu uite așa. Zombilor, pentru dacă voi sunteți uite aici, bagă-te aici. Uite așa, uite aici. Și dă, și nu îmi place, nu culcăm uite aici. Culcăm în mina asta pe care culcăm noi. Știi, uite așa. Vedem 4 mine. Nu se mai aude nimica. Și ne culcăm. Nu poți! Și mai mare vrei mina. E bine, boss. Dacă tot vrei mai mare, ce mai mare. Așa e bine? Nici așa nu e bine. Dar cum e bine? Poate tot așa. E bine. E bine? Am spus puțină pauză. Și da, am revenit. Am revenit. Am spus din nou leacă pauză. Acum am revenit. Pot să mă culc. Hai, bine, la chestia asta. Hai să ne culcăm.
Sunt de 14 minute acest videoclip. A dat lemn. Lemn. Astăzi lemn. Aseară când am pus pauză. Astea în Minecraft, bineînțeles. Nu, trebuie de uite așa. Nu știu când am pus. Cred că îl postez mâine videoclipul. Fiindcă acum mi s-a luat netul și nu pot să postez. Și am să-l postez mai târziu. Când vine. Uite așa și acum acoperișul vine. Ce facem și noi acoperișul ăsta nesuferit. Care a durat o grămadă. Așa. Așa. Și da, mai este până la 14 minute. Că de 14 minute am să fac. M-am spus așa să fac. Da, hai să facem noi acoperișul ăsta, să terminăm cu vorba. Toate minute vor că se duce numai pe acoperiș. Cât este ceasul? Cât este? Cât este? Cât este 3:30? 3:30. Da, mai trebuie. Și ne mai trebuie. Și avem trimerea și dacă v-a plăcut acest episod, uitați să apăsați butonul de like și dacă nu sunteți încă abonați să vă abonați și am ieșit afară să aud numai voci de copii. Tăceți din gură! Și pa, pa!